Bună ziua și bine ați venit pe acest canal de YouTube. În videoclipul de astăzi o să vă prezint întrerupătorul dublu. Am un întrerupător dublu de la Schneider Gamma Sedna, care este numerotat cu 1, 2, 3 și 4. Portul numărul 3 este gol. După cum se vede pe schemă, avem portul numărul 4 marcat cu L, unde ne arată că acolo trebuie să intrăm cu faza. Avem și clema roșie. Întrerupătorul se va monta ca totdeauna când apăsăm pe clapetă să aprindem lumina când el este dat în jos, nu în sus. În sus se stinge becul, nu se aprinde. În jos se aprinde becul, în sus se stinge becul. Ok? O să vă arăt cum se montează, cum se fac legăturile. Eu, în acest videoclip, nu am pus tub flexibil, dar firele de conductor, totdeauna în perete se trage prin acest tub flexibil. Este recomandat să punem așa ceva. În această doză de legătură avem mai multe fire. În total sunt 7 fire. Și avem așa. Firul roșu, aceste 3 fire, roșu, galben, verde și albastru, intră în doza de legătură de la tabloul de siguranțe sau de la altă doză de ramificație. Intră în doza aceasta de ramificație faza, împământarea, PE-ul și nulul albastru. Pe urmă, faza, firul acesta, coboară în doza de aparat, aici, și pe urmă, 2 fire de conductor merg direct la corpul de iluminat. Pe același traseu pe care coboară faza, prin doza de ramificație, ele nu sunt întrerupte, sunt acolo în spate de tot. Așa, să se vadă. Cele 2 de jos, 1, 2, merg direct un fir la un bec și celălalt fir la celălalt bec. Ok. Aici, în doza de aparat, mai avem un fir de galben-verde care este împământarea. De ce am tras acest fir din doza de ramificație care este acesta? Pentru că aici avem faza care coboară pe traseul acesta. Din greșeală, dacă cineva nu știe și dă o gaură aici, întrerupe faza și nu este protejat de nimic. Nu are împământare. Dacă am tras împământarea pe același traseu, dacă cineva găurește și întrerupe faza, atunci este protejat pentru că împământarea este pe același traseu. Ok, pe urmă avem încă un fir galben-verde, este împământarea care merge la corpul de iluminat, dar pentru că este o demonstrație și nu am un corp cu bază metalică unde să-l prind, l-am izolat și l-am lăsat liber. Și nulul care merge la corpul de iluminat. La primul bec se face o punte, pe urmă la al doilea bec. O să vă arăt cum le conectez. În clemele rapide, în aceste cleme rapide, dacă nu ați lucrat niciodată cu cleme rapide sau dacă ați lucrat și vă sunt incomode pentru că nu iese firul bine din această clemă rapidă, o să vă arăt cum putem să-l scoatem mai ușor, fără să aplicăm forța. A intrat înăuntru. O să mai introduc încă un fir aici.
și am două fire. Dacă vreau să scot firul un fir afară, prind de fir și de clemă rapidă și fac stânga-dreapta, un pic și de clemă, un pic și de fir, fără să aplic forță mare. Fac de câteva ori și o să iese afară. O să iese un pic mai greu, dar nu distrugem clema și așa am scos firul afară din clema rapidă. Ok? O să conectez faza care intră în doza de ramificație cu firul roșu, care coboară faza în doza de aparat. Așa. O să organizez un pic firul. Ok. Pe urmă o să conectez nulul care intră în doza de ramificație o să împing bine până în capăt, așa, cu nulul care merge la corpul de iluminat. Dacă nu este nevoie, putem să nu întrerupem nulul, cu cât mai puține legături, cu atât mai bine. Am introdus și nulul care merge la corpul de iluminat. Ok. Și acum o să conectez firul de împământare care intră în doza de ramificație cu firul de împământare care coboară pentru protecție pe același traseu cu faza în doza de aparat. Ok. Și firul de împământare care merge la corpul de iluminat. Ok. O să le organizez un pic. Da, trebuie să fac două ori. Ok, am aranjat un pic firele în doza de ramificație. Așa arată. O să pun capacul. Ok. O să pun capacul așa. Și acum o să conectez și întrerupătorul dublu. Așa cum am spus, pe schemă avem portul marcat cu L, clapeta roșie. Este faza care intră în doza de aparat. Pe urmă iese faza pe cele două fire de conductor de culoare roșie și merge la corpul de iluminat. În portul numărul 1 și portul numărul 2. Ok. Firul de împământare, care este de protecție, că dacă cineva o să găurească din greșeală pe traseul acesta și o să întrerupă faza, să fie protejat, îl voi lăsa pe fundul, pe spatele
dozei de aparat, îi pun o clemă rapidă și îl las pe spate. Ok, o să vă arăt cum am lăsat firul în spatele dozei cu clema rapidă, firul de împământare, iar întrepătorul dublu îl voi fixa cu ajutorul celor două holșuruburi. Prin aceste două găuri o să introduc holșuruburile și o să-l fixez în doza de aparat. Voi face firele, se mișcă un pic. O să fac firele în formă de S și o să le introduc în doză. Întrepătorul un pic stânga ca să intre în cele două găuri. Am introdus întrepătorul prin cele două găuri, așa stânga, am făcut stânga și pe urmă am îndreptat, după ce am introdus întrepătorul. Ok, o să strâng un pic șuruburile, o să pun pe pauză că altfel o să iese filmulețul prea lung. Am strâns șuruburile întrepătorului, voi monta rama și capetele. Am strâns și capacul dozei de ramificație. Nu doresc și nu intenționez să fac videoclipurile foarte lungi, dar asta este. O să montez capetele. Ok. O să alimentez circuitul. Am alimentat circuitul și acum o să-i fac o probă. O să vă mai zic încă un lucru. O să aprind primul bec. S-a aprins primul bec, al doilea bec. Sting primul, sting și pe al doilea. Ok, așa funcționează. Vreau să vă mai arăt o chestie. Pentru aceste fire de conductor trebuie să folosim tuburi termocontractibile ca să le izolăm în corpul de iluminat. Ok. În portul din stânga al duliei este faza. Și o să vă arăt imediat. Nu știu dacă se vede. Dacă aprind becul, o să se vadă. Dacă nu, nu. Cred că se vede acolo. Ok. În portul acesta, dacă punem faza în portul acesta, pe contactul din spatele duliei, nu trebuie să-l punem pe contactul din dreapta, în portul din dreapta, unde contactul este pe marginea duliei, aici în lateral. Totdeauna trebuie să punem faza în portul unde contactul este în spatele duliei. La fel și la aceasta. Cred că o să vă arăt de ce să nu faceți lucrul acesta. O să desfac cu grijă și o să vă arăt din nou. Dacă am pus firul în
portul din stânga, faza o să fie pe contact în spate. Și cred că se vede, adică sper să se vadă, ok, nu aici în lateral unde este nulul. O să inversez acum faza. Și acum pe contactul din spate nu mai este faza, dar în schimb este pe lateral. Cu mare grijă trebuie să umblu. Da, uitați-o aici, pe acest contact din portul din dreapta, pe nul. Nu este bine să punem acolo. Dacă o să înfiletez becul, o să funcționeze perfect, dar cei care vor pune becurile și vin după noi o să fie în pericol. Ok? Deci funcționează normal, dar nu trebuie să punem niciodată faza în portul unde contactul este pe lateral. Ok? Acesta a fost videoclipul, aceasta a fost prezentarea întrepătorului dublu. Vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să distribuiți acest videoclip dacă v-a plăcut. Vă doresc numai bine. La revedere!